marcat? Dă-te la alcoolic, nici nu s-a Haide! Bună seara, votăm și noi pe sora Gabi. Da, aici. Avem și noi o surpriză din partea unor persoane dragi care vă iubește. Și avem un mesaj, aici aveți un tort, din partea familiei care vă iubește. Aici este un buchet de flori. Și mesajul spune cam așa. Iubita noastră mamă, primește felicitările noastre cu această zi minunată în care te-ai născut. Îți urăm ca cerul să te ocrotească și să-ți dorească armonie în suflet și să-ți umple inima de căldură. Tu ești cea mai importantă ființă pentru noi, te iubim necondiționat. Noi, familia ta, dragă, copiii tăi, nurorile tale, îți urăm un sincer la mulți ani, călduros. Te iubim mult și la mulți ani. Amin. Din partea lui Estera și din partea lui Filip și din partea copiilor. La mulți ani și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Aplauze pentru sărbători! Prețuiți-vă părinții, lume că tu-i aveți, eu poruncă de... Părinții să-ți răspund. Prețuiți-vă La mulți ani, vedeți, băcan. La mulți ani, e o poruncă de la Părinții să-ți dăruiește-le o floare, că viața e trecătoare și-ai să-i pierzi și n-o să-i mai vezi. Florile iubirii nu la mult, că la mine se respect, fărâță să-ți iubesc. Fărâță să-ți iubesc. Viața lor dispare și rămâi cu ei. Azi le poți simți iubirea, cât mai sunt pe acest pământ. În viața lor dispare și rămâi cu ei. Azi le poți simți iubirea,
pe acest pământ. Da. Haideți să aplaudăm sărbătorita din toată inima. Și să-i dorim ani binecuvântați. Amin, amin. Ani care să meargă împreună cu Domnul. Și mai presus de toate lucrurile astea, Dumnezeu să vă dea sănătate, să vă vedeți copiii sănătoși, să vă vedeți nepoții și stră-nepoții. Să vă dea Dumnezeu sănătate să trăiți cum a trăit Iov. Iov zice că a murit sătul de zile și și-a văzut toată generația. Așa că noi, surprize de la domiciliu, vă urăm un an binecuvântat de Dumnezeu, vă urăm la mulți ani și mai presus de toate acestea, Dumnezeu din cerul să vă împlinească toate dorințele. Amin. Hristos să rămână în casa aceasta. Iar vouă care sunteți în casă, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Și dacă nu cunoașteți pe Dumnezeu, să facă ca Domnul anul acesta, toți care suntem împreună, să moștenim împărăția lui Dumnezeu. Amin. Hristos din cerul să vă binecuvinteze. Și să nu uitați, ochii voștri să fie îndreptați mai